Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să activați notificările pentru a fi primul care află despre videoclipuri noi. Actrița și cântăreața Beren Aknă, care a interpretat personajul lui Cici în serialul Emanet Dizisinde, a răspuns la întrebările lui Remerbaș. Beren Aknă, Cici de la Emanet, pe ecran putem vedea lucruri false. Spunând că imaginile sunt mai importante decât actoria în zilele noastre, Aknă a spus: există actori care nu pot transmite emoții. Putem vedea lucruri false pe ecran. Dar încerc să nu gândesc negativ la asta. Pentru că fiecare are un destin și este dreptul lui, a spus el. Beren Aknă a vorbit și despre trecerea de la muzician la actor. Actorul, care a studiat muzica la Mimar Sinan până la liceu, a intrat întâmplător în orchestra unei piese de teatru, iar obiectivele i s-au schimbat și a decis să studieze actoria. Vreau să încep prin a vorbi despre Emanet, Cici. Cum ai primit acest rol? Proiectul mi-a venit în august. Progresul lui Cici a fost neclar la început. Au fost mai multe variante. Aveam semne de întrebare în cap. De fapt, mi-a fost foarte greu să-l găsesc pe Cici. M-am alăturat emisiunii ca susținător al unui personaj rău. Dar nu am desenat încă un profil foarte prost. Eram într-o dilemă. Acum sunt mulțumit de felul în care se descurcă personajul meu. Îmi place să joc Cici. Cum este viața ta socială? Suntem foarte obosiți pentru că filmăm seriale zilnice. Această intensitate ne poate obosi pe toți. Dar toată lumea are întotdeauna mult respect și dragoste pentru ceilalți. Zilele noastre fixe sunt foarte frumoase. Când se întâmplă asta, oboseala noastră se transformă în oboseală dulce. Mi-a fost teamă că nu mă voi obișnui cu ritmul. După cum ai spus, trebuie să fie foarte obositor să joci într-o dramă zilnică. Cum te simți? Sunt o persoană calmă, sunt o persoană pozitivă. Nu sunt foarte obosit. Nu am mai fost niciodată într-un loc de muncă de o zi postat ca acesta. Sincer, am avut o mică problemă la început. Mi-a fost frică să nu mă obișnuiesc cu ritmul. Așa că mi-am stabilit rutina. Mi-am pus zilele libere. De aceea nu obosesc ca la început. De fapt, știu că îți place muzica. Ce te-a determinat să devii actor când erai interesat de muzică? La 11 ani mi-am dat examenele la conservator și am început să studiez la secția de muzică a lui Mimar Sinan. Am studiat chitara clasică, am început să compun când aveam 12 ani. M-am gândit să rămân cu muzică până ajung la liceu. Am învățat cu studenți la școală, am văzut actori de teatru. Începeam să am grijă de ei. Nume precum Meltem Kumbul și Mustafa Alabora veneau tot timpul la școală. Am crescut cu ei. Am avut o soră mai mare care a fost chitarist în ultimul an. A cântat la chitară în piesa The Trei Penny Opera. Așa că când s-a îmbolnăvit, s-a oferit să mi se alăture în joc. M-am alăturat orchestrei pentru piesă. Acesta a fost punctul meu de cotitură când am început să joc. Pe vremea aceea am hotărât ca după ce am absolvit liceul să studiez teatrul la facultate. Și așa a început aventura mea. Muzica este mai mult ca un hobby pentru mine. Mâncare pentru sufletul meu mă hrănește. La 3 ani cântam Howing Clocks, ai păstrat ritmul melodiilor fără măcar să vorbești sau să te târâi zâmbește. Eu și bunica am fost mereu foarte apropiați. Obișnuiam să ascult muzică clasică turcească tot timpul acasă și să fredonam. Când m-am uitat la videoclipurile mele de 3-4 ani, m-am trezit cântând Howling Tunes. Bunica mea are o mare influență asupra mea. M-a băgat deja la examenele de la conservator. Care este primul loc în care vrei să ajungi în profesia ta? Ce vreți să faceți? Aș vrea să fiu pe canale internaționale. Mi-ar plăcea să fac lucrurile mai liber în media digitală. Mi-ar plăcea să interpretez un personaj străin. Îmi doresc ca profesia mea să fie cât mai universală. Ce personaje ai vrea să joci? Vrei să fii provocat? Vreau să fiu provocat. De exemplu, mi-ar plăcea să joc un pacient schizofrenic. Pe cine urmăriți din noua generație de jucători? Îmi plac foarte mult Neslihan Atagul, Serenay Sarkaya și Oiku Karael.
Sunt foarte impresionat de naturalețea lui Oicu Carael. Cu ce actor celebru ți-ar plăcea să participi la același proiect? Oicu Carael zâmbește. Din nou, există unul dintre prețioșii noștri actori, Nazan Chesal. Am jucat împreună cu el în filmul Apartament. Am jucat rolul fiicei tale. Mi s-a făcut pielea de gaină. A fost o experiență grozavă pentru mine cu actoria și predarea lui. Aș vrea să particip din nou la același proiect cu el. Deci, putem numi Nazan Chesal numele cu care ți-a plăcut cel mai mult să lucrezi? Categoric. Am învățat multe de la el în scurt timp. De ce eziti mai mult atunci când încep un proiect? Nu sunt timid. Dar la început ezit și sunt calm pentru că mi-e teamă că nu mă vor înțelege greșit. Dar deschid mai târziu. Cum este Beren în viața sa privată? Pandemia m-a legat acasă. Mergeam mai des la concerte și filme. Mi-am redus puțin activitățile acum. De obicei am grijă de pisicile mele acasă, îmi beau cafeaua. Am o viață mai calmă și mai liniștită. Pot spune că m-am schimbat mult după procesul de pandemie. Nu te mai comporta așa. Spectacolul pe care ai spus că mănânci, pe care îl urmăresc. În zilele noastre, aspectul este mai important decât performanța. De aceea există jucători care nu știu să transmită emoții. Putem vedea lucruri false pe ecran. Dar încerc să nu gândesc negativ la asta. Pentru că fiecare are un destin și este dreptul lui. Ne poți împărtăși cel mai jenant moment din viața ta? Primul meu concert cu grupul meu a fost la Musopera. Mi-am ales o rochie frumoasă. Aș purta Adidas pe dedesubt. Dar mama a insistat să port tocuri cu pană. Am fost entuziasmat de când a fost primul meu spectacol. Am spus că nu îl pot folosi, dar când am insistat, am spus că este bine. Înainte de spectacol, am spus că mereu voi cădea. Urcăm pe scenă. Am căzut chiar pe a doua mea melodie. Existase un videoclip Zâmbește. Am fost foarte jenat acolo. Încrederea în mine a fost zguduită. Dar mi-am revenit repede și mi-am aruncat pantofii deoparte. Și am spus în microfon: mamă, ți-am spus să nu-mi pui asta. Nu vreau, merg desculț. Dragi urmăritori, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să lăsați comentarii și să dați like la videoclipurile noastre. Aveți grijă de dumneavoastră. La revedere!